Salut! În acest tutorial vom face primul nostru proiect, de fapt un mini-proiect, un breloc măr. Bineînțeles că puteți să faceți doar mărul, fără a-l pune pe cheiță de breloc. De ce am ales acest mic proiect? Pentru că putem exersa principalele puncte de bază, și anume piciorușul scurt, care este și cel mai important punct. O să observați că majoritatea jucăriilor sau a proiectelor au ca punct de bază piciorușul scurt. Mai exersăm cercul magic, înmulțirea, scăderea, ochiul de lanț și ochiul alunecat. Pentru acest proiect vom avea nevoie de următoarele materiale: puțin fir în culorile roșu, verde și maro. Eu am folosit firul Catania și croșeta de 2 mm, însă puteți folosi orice alt tip de fir și o croșetă adaptată firului respectiv. Foarfeca, acul, puțină umplutură pentru jucării pe care o puteți găsi în mercerii. De obicei o comand online de la Gabriela Pasiunea Croșetatului. O puteți găsi pe Facebook și pe site-ul ei. Pe site-ul Gabrielei puteți găsi și kiturile pentru jucării cu tiparele în format PDF realizate de către mine. Și opțional este acest inel pentru breloc. Acum că am stabilit tot ce ne trebuie pentru realizarea acestui proiect, putem începe. Păstrăm doar firul roșu și croșeta momentan. Facem un cerc magic. Acesta este cercul magic. În acest cerc magic facem 6 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Închidem cercul magic, tragem de firul scurt. Acesta este rândul 1. Pentru rândul 2, introducem croșeta în primul picioruș scurt. Unde o să facem o înmulțire, adică 2 piciorușe scurt în același ochi. Am făcut primul picioruș scurt. Am uitat să vă spun de marcator. Avem nevoie și de un marcator. Punem marcatorul în primul picioruș scurt. Iar apoi, în același ochi, mai facem încă un picioruș scurt. Avem 2 piciorușe scurte, adică o înmulțire în primul ochi. Apoi, în fiecare dintre ochii rămași, o să facem o înmulțire. Unu, 2. În următorul ochi, 2 piciorușe scurte. 1, 2, 1,
2, 1, 2 și 1, 2. Am terminat rândul 2, adică câte o înmulțire, două piciorușe scurte în același ochi, în fiecare dintre cele 6 piciorușe scurte ale rândului 1. Scoatem marcatorul și punem în ultimul ochi. Mai strângem puțin cercul magic. Am ajuns la sfârșitul rândului 2, vom avea 12 piciorușe scurte. Începem rândul 3. Pentru rândul 3, în primul ochi facem un picioruș scurt, în al doilea ochi facem o înmulțire, adică două piciorușe scurte în același ochi. Avem 1, 2 și repetăm această schemă de un picioruș scurt, o înmulțire, o repetăm de încă 5 ori. În total o să fie de 6 ori. Deci un picioruș scurt, o înmulțire, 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 am terminat rândul 3. Punem marcatorul. La finalul rândului 3 vom avea 18 piciorușe scurte. Începem rândul 4. Facem câte un picioruș scurt în primele două ochiuri. Un picioruș scurt, un picioruș scurt. În cel de-al treilea ochi o să facem o înmulțire, adică două piciorușe scurte. 1, 2. Repetăm această schemă de încă 5 ori. Deci avem un picioruș scurt, un picioruș scurt, o înmulțire, un picioruș scurt, un picioruș scurt, o înmulțire, un picioruș scurt, al doilea picioruș scurt, o înmulțire, un picioruș scurt,
un picioruș scurt, o înmulțire. Un picioruș scurt, un picioruș scurt și ultima înmulțire. Punem marcatorul și am terminat rândul 4. La finalul rândului 4 o să avem 24 de piciorușe scurte. Acum, pentru următoarele 4 rânduri, deci de la rândul 5 la rândul 8, vom face câte un picioruș scurt în fiecare ochi, adică 4 rânduri a câte 24 de piciorușe scurte în fiecare. Am terminat rândul 5. Punem marcatorul și ne vedem la finalul rândului 8. Am ajuns la finalul rândului 8. Am făcut 4 rânduri a câte 24 de piciorușe scurte fiecare. Punem marcatorul și începem rândul 9. Facem un picioruș scurt în primul ochi, un picioruș scurt în al doilea ochi, deci avem 2 piciorușe scurte și apoi o scădere. Facem scăderea invizibilă. Introducem croșeta în bucla din față a următorului ochi, apoi direct în bucla din față a următorului ochi, tragem firul prin primele 2, iar apoi tragem iarăși firul prin ultimele 2. Deci am făcut 2 piciorușe scurte și o scădere. Repetăm această schemă de încă 5 ori până ajungem la sfârșitul rândului. 1, 2, 2 piciorușe scurte și o scădere. 2 piciorușe scurte și o scădere. Două piciorușe scurte, o scădere, două piciorușe scurte, o scădere, două piciorușe scurte, o scădere. Acum reducem dimensiunea cercului. Am terminat rândul 9. La sfârșitul rândului 9 o să avem 18 piciorușe scurte. Începem rândul 10. Facem un picioruș scurt în primul ochi
și apoi o scădere. Un picioruș scurt, în primul ochi, o scădere, picioruș scurt, scădere, un picioruș scurt, o scădere, un picioruș scurt, o scădere, un picioruș scurt, și o scădere. La finalul rândului 10 avem 12 piciorușe scurte. Acum adăugăm umplutură. Nu ne trebuie foarte multă umplutură, având în vedere dimensiunea mărului. Punem să umplem foarte bine. Vom mai adăuga încă puțină umplutură. Încă puțin. Cam atât. Continuăm cu ultimul rând. Punem marcatorul, iar în ultimul rând scădem de 6 ori. E puțin mai dificil la ultimul rând, dar o să reușim. 1, 2, 3, 4, 5, și 6. Facem un ochi alunecat și tăiem firul. Lăsăm însă un capăt destul de măricel pentru a încheia lucrul. Am să vă arăt imediat. Mai punem puțin umplutură. Avem loc din această găurică. Eu folosesc croșeta asta foarte subțire și e suficient. Curățăm foarte bine mărul. Luăm acul
Și vedem această găurică cu 6 piciorușe scurte. Pentru a încheia într-un mod frumos, introducem acul prin buclele din față a ochiurilor rămase. Dar nu strângem, strângem la final. 1, 2, 3, 4, 5 și 6. Acum strângem foarte bine. Băgăm pe aici și scoatem prin cealaltă pentru a închide mărul nostru. Acum pentru a avea stabilitate, băgăm ața prin mai multe părți. Am terminat mărul, de fapt nu tot mărul, trebuie să mai facem, tăiem firul și urmează să facem codița mărului. Pentru a face codița, luăm firul maro și facem 4 ochiuri de lanț. Facem un nod și facem 4 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4. Începând cu cel de-al doilea ochi de pe croșetă, acesta este primul, acesta este al doilea. Ducem croșeta și facem 3 ochiuri alunecate. 1, 2, tăiem firul, lăsăm puțin pentru a coase codița de măr. Aceasta este codița. Mai departe și începem să facem frunzele. Puteți face doar o singură frunză sau două. Mie mi-a plăcut cum arată cu două. Pentru a face frunza, facem nodul de început și ridicăm 5 ochiuri de lanț. Unu, 2, 3, 4, 5. Întoarcem lucrul. Da. Facem un ochi alunecat în cel de-al doilea ochi de pe croșetă. Câte un picioruș scurt în următoarele două ochiuri. Unu,
2, iar în ultimul ochi o să facem un ochi alunecat. Aceasta este frunza. Tăiem firul și mai facem încă o frunză în același mod. Am terminat și cea de-a doua frunzuliță. Tăiem firul și am terminat toate piesele. Urmează să asamblăm mărul, frunzulițele și codița. Cum procedăm? Aici unde am încheiat lucrul, luăm acul și coasem codița, băgăm chiar în mijlocul cercului și scoatem prin găurica unde am început lucru. Băgăm și celălalt fir. Așa. La fel. Și scoatem prin această gaură. Facem un nod. Iar acum cu acul din nou trecem prin lucru. Tăiem firele rămase. Și cu frunzulițele procedăm la fel. Introducem în partea aceasta una și în partea aceasta una. Am terminat și mărul. Am terminat de cusut și frunzulițele. Acest măr îl voi lăsa fără inelul de breloc. Dacă vreți să puneți inelul, e foarte simplu. Ori slăbiți această sală și puneți de codiță, o puneți de codiță, ori cu un fir maro agățați pur și simplu de codiță, trecând prin ochiurile acestea și scoțând prin măr. Acesta a fost primul nostru proiect croșetat. Aștept cu nerăbdare să văd și proiectele voastre. Voi lăsa și schema tiparului, tiparul scris în descriere, precum și linkul de unde vă puteți achiziționa firele și toate cele necesare realizării unui proiect croșetat.